Continuăm această dimineață. Fiecare dintre noi poate scrie istorie dacă inițial studiază, ulterior muncește și își dorește ceva cu adevărat. În această dimineață v-am zis că vom merge prin intermediul online-ului până în Grecia, acolo unde a emigrat la un moment dat Albina Bătrânu, cea care a reușit să devină unul dintre designerii de bijuterii cunoscut în țara elenă și nu doar, pentru că bijuteriile ei în 2021 au ajuns și la New York Fashion Week. În această dimineață, prin intermediul online-ului, Albina este aici alături de noi. Bună dimineața! Bună dimineața, Calimera din Atena. Din Atena, acolo te afli în aceste momente, dar spune-mi, te rog, tot timpul ești în Atena sau datorită activității tale circuli destul de des? În Atena, majoritatea cazurilor sunt în Atena, mă află și locuiesc în Atena. Da, desigur călătoresc, dar sunt în Atena. Vreau să începem această poveste frumoasă de designer de bijuterii, pentru că, din informațiile pe care le cunosc, facultatea a fost cea de informatică, nu are nimic tangențial, cel puțin, cu bijuteriile și cu designul de bijuterii. De unde a apărut această pasiune și dorință de a activa în acest domeniu? Deci, eu am studiat în Moldova, la Universitatea Le Cursos, specialitatea informatică și engleză, dar am lucrat mulți ani ca designer grafic. Deci tot era o muncă creativă, când creiam la computator diferite flyere, diferite cărți de vizite și altele. Deci lucram în culori și era un lucru tot creativ. De acolo s-a început creația, dar eu mereu eram în căutare, deci îmi plăcea întotdeauna arta și desenul, moda. Și m-am dezvoltat în curând. Am muncit în Atena ca la magazine, deoarece vorbeam diferite limbi și mi s-a propus la un moment dat să creez bijuterii și eu am încercat și procesul mi-a plăcut foarte mult și deci nu pot stopa. Creațiile care eu le-am făcut atunci au fost vândute și am auzit multe complimente de la clienții magazinului și deci asta m-a făcut să mă dezvolt și să învăț. Am revenit în Atena, am studiat 3 ani la o școală de design de bijuterii manuale și apoi am hotărât să creez brandul meu. Apropo, tot timpul am fost curios, în momentul în care alegi să intri într-un domeniu sau să activezi într-un domeniu, poate nu atât de popular în rândul mulțimii, vine acest lucru din dorința personală, pentru că este o nișă liberă și se poate de activat pe acea zonă? Da, desigur, în Grecia sunt e o țară dezvoltată și ramura aceasta este foarte diversă. Bijuteriile aici sunt, este o profesie, deci sunt foarte multe alegeri de bijuterii, de diferite materiale, începând cu bronzul, aici foarte mult se folosește și argintul, deci da, desigur, aici e, Grecia este o țară de bijuterii, să spunem. După ce ați decis să mergeți să studiați, ulterior să creați propriile bijuterii, din ce-mi dau seama, ați renunțat la jobul pe care l-aveați la acel magazin. E o decizie la fel, care trebuie asumată. Cum au fost acele momente? Pentru că foarte multă lume nu are curajul ăsta de a încerca să facă ceva singur din frica de a nu ieșua. Da, desigur, a fost foarte dificil la început, și dar aveam o pasiune, o dorință să creez ceea ce vreau eu, aveam anumite designuri în mintea mea și aveam o dorință foarte mare. De asemenea, fiica mea a fost o inspirație pentru mine, deci și brandul am numit numele ei Smeralda, doar tradus în limba greacă. Deci a fost foarte dificil, deoarece noi am început în ianuarie 2020 și a venit curând, a venit pandemia și a fost o perioadă stresantă, a fost o perioadă dificilă, dar noi muncim, sperăm spre bine, luptăm, învățăm și continuăm. Da, apropo,
de acea perioadă, pentru că totul a început în pandemie, ulterior, datorită online-ului, brandul a devenit unul cunoscut nu doar în țara Elena, a ajuns și peste hotarele țării, iar în 2021 a ajuns și la acel weekend de fashion de la New York. Vreau să ne oferiți mai multe detalii. Deci, în timpul pandemiei am lucrat mult asupra e-shop-ului, avem e-shop-ul nostru și fiecare are posibilitatea de a comanda din orice parte a lumii. Deci am fost foarte norocat să am o colaborare cu un showroom din New York, care mi s-a dat posibilitatea de a prezenta colecția noastră la Săptămâna Modei din toamna 21. Apoi, colecția noastră și bijuteriile noastre au apărut în mai multe reviste internaționale. Da, apropo, vreau să vă întreb dacă colecția creată doar de Albina Bătrânu sau și colecția creată de Fica au ajuns în aceste reviste internaționale, pentru că trebuie să menționăm pentru cei de acasă că și fetița la fel a început să producă bijuterii pentru copii, desigur. Da, desigur, nu la New York, dar în unele reviste a apărut și Esmeralda. Deci ea a fost inspirația mea și întotdeauna mă urmărea cum lucrez, cum creez. A fost inspirată și ea și a creat colecția ei pentru fetițe de brățare și de colie. Deci ea mă urmărea și lua uneltele și încerca să facă și ea bijuterii. Deci eu am susținut-o și o să susțin și acum și spun că ea când mă întreabă mama ce e să devin pe viitor, eu întotdeauna îi spun că e alegerea ta, poți devii designer vestimentar, designer de bijuterii sau designer de interior. Deci o inspir mai mult să meargă în domeniul acesta. Asta a fost și ea întotdeauna creează cu mine, e foarte creativ, îndeseană, pictează, face diferite lucrări manuale și mă bucur foarte mult când văd că ea mă copie, mă repetă și se inspiră de mine. Inspirăm una pe alta. Da, apropo de această industrie, pentru că pare a fi o industrie dominată de câțiva giganți la nivel mondial, o industrie în care, pur acum, ipotetic, dacă ar fi să mă gândesc să creez ceva în domeniu, îmi pun semne de întrebare, mai este spațiu, aș putea să reușesc, pentru că sunt aceste companii uriașe la nivel mondial care au și banii necesare pentru a reuși să mențină în continuare piața și pentru a controla piața. Ai avut astfel de gânduri sau, la momentul actual, deja fiind de ceva timp în acest domeniu, cum se vede din interior toată această piață a bijuteriilor? Da, concurența este foarte mare, dar noi facem o diferență și ne mândrim prin aceasta. Deci, noi suntem un brand de modă lentă, deci colecțiile noastre sunt colecții mici, ediții limitate. Deci, filosofia companiei este de a produce fără a crea deșeuri. Toate resturile care sunt în procesul creării sunt refolosite sau metale sunt topite și iarăși folosite. Toate produsele care noi le facem, le facem manual. Deci, folosim foarte puțină electricitate și apă. De asemenea, creațiile noastre sunt unice. Noi nu avem stoc. Deci suntem un brand care este sustenabil. Creațiile sunt unice și nu găsești în colecția noastră a doua aceeași creație cu un design identic. De asemenea, tindem să folosim materiale de calitate înaltă și materiale ecologice. În unele colecții noi reciclăm unele obiecte, haine plastic și de asemenea reciclăm colecția preventivă sau o topim sau schimbăm designul adăugând, eliminând ceva și facem o colecție nouă. Deci suntem un brand care face diferența pe piață și la momentul dat am o pasiune nouă și mă mândresc cu asta că vreau să mă dezvolt și pregătesc o colecție nouă de genți. Pasiunea mea este croșetarea și eu
croșetez folosind fibre ecologice, cum ar fi bumbacul, lână, cașmirul și altele. Deci colecția care va fi făcută, va fi iarăși ecologică și creațiile vor fi unice. Da, apropo, știu că în luna noiembrie, la fel, pregătiți ceva. În Grecia de această dată veți fi prezentă pe una dintre cele mai importante scene ale modei din Grecia, dar vreau să ne oferiți dumneavoastră mai multe detalii. Deci, în momentul dat, particip la un proiect care a fost susținut de către Ambasada Portugalei din Atena și Athens Fashion Club. Deci, proiectul constă în ce că designerii folosesc țesături ecologice din Portugalia și creează vestimentație. Deci, eu am creat o rochie care era făcută din bumbac ecologic și plută. A fost așa o experiență nouă, dar foarte frumoasă. Colecția a fost prezentată la expoziția Modissimo din Porto, Portugalia. Apoi a fost prezentată la Ambasada Portugalei din Atena. A fost o prezentare de modă a acestei colecții. Și în noiembrie, pe 13 noiembrie, va fi prezentată la Săptămâna Modei din Atena. La moment ne pregătim pentru acest eveniment și ne mândrim foarte mult. Eu vă mulțumesc mult că ați găsit timpul această dimineață să fiți alături de noi. Vă dorim mult succes în continuare în activitatea pe care o aveți. Sperăm că acest exemplu al dumneavoastră să inspire și alți tineri din Republica Moldova, indiferent acum de visele și aspirațiile lor, să știe că pot reuși și pot ajunge și pe cele mai mari scene din această lume, dacă își doresc cu adevărat, dacă muncesc și, desigur, dacă lasă loc inspirației pentru a crea. Mulțumesc mult și sunt foarte recunoscătoare celor care mă susțin și mă admiră și sper pe viitor să am multe colaborări cu oameni talentați din Republica Moldova. Mulțumesc! Sper și eu să fie cât mai multe colaborări între concetățenii noștri la toate nivelurile, desigur, și nu uitați, împreună formăm această societate de aici dintre Nistru și Prut și trebuie în continuare să colaborăm și să fim raționali. Pe această cale, încă o dată vă îndemn să nu distribuiți fake news-urile și informațiile false și dacă o știre îți pare dubioasă, s-ar putea să fie cu adevărat dubioasă și să încerce doar să te manipuleze.